Mă filmezi? Să vedem. Așa. Ne relaxăm, lăsăm să ne tragă. Relaxați-vă, vă uitați jos, așa, relaxați-vă. Întindem, acum îndreptăm spatele, tragem coate în spate și înapoi lăsăm, ne relaxăm, ne uităm jos, așa. Iarăși, întâi sternului, pe stomacel, așa putem zice, punem. Și lăsăm să ne tragă, curbăm tare spatele, acum ne îndreptăm și tragem greutate către piept, către trunchi. Și înapoi. Cel puțin 15 repetări. Ingea medicinală este un pic moale. Întâi spatele, îndreptăm, tragem coate și către trunchi. Și înapoi. Așa. Să curbăm tare spatele cât putem. Acum îndreptăm spatele, tragem coate către trunchi. Asta. Și înapoi ne relaxăm, lăsăm să ne tragă greutate înainte, să întindem toți mușchii. Acum îndreptăm spatele, tragem coate către trunchi. Bravo! Super! Multă sănătate!